sfârșitul săptămânii trecute, Poliția Municipiului Lupeni a fost sesizată cu privire la un tânăr de 25 de ani care a furat o sumă importantă de bani dintr-o stație de alimentare cu carburanți. Sesizarea a fost făcută chiar de colega lui de serviciu. În data de 14 iunie, în jurul orei 5, Poliția Municipiului Lupeni a fost sesizată de către angajata unei stații de alimentare cu carburanți despre faptul că în timp ce se afla în magazin, colegul ei de serviciu, un tânăr în vârstă de 25 de ani din Lupeni, a închis ușa magazinului respectiv și a blocat-o în interior, după care din seiful aflat în birou a sustras o sumă importantă de bani, după care a părăsit incinta. Au fost vizionate și imaginele surprinse de camerele de supraveghere amplasate în incinta stației respective. Au fost audiate și persoane care ar putea avea cunoștință despre acest caz. Cercetările sunt deocamdată la început. Sperăm ca într-un timp cât se poate de scurt să putem să-l identificăm pe acest suspect și, desigur, să recuperăm și prejudiciul. În cauză s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de furt, polițiștii desfășurând activități în vederea depistării bărbatului și a recuperării prejudiciului. Totodată, tânărul a fost dat în consemn la frontieră, iar în momentul în care va fi prins, acesta va ajunge după gratii pentru infracțiunea săvârșită. Zeci de jandarmi, polițiști și voluntari ajutați de 4 câini și un elicopter au căutat timp de 12 ore un copil de doar 2 ani și 9 luni din Gorj ce a dispărut ieri în stațiunea George Băi. În tot acest timp, părinții au trecut prin clipe greu de imaginat. Rareș venise cu părinții să-și viziteze bunica aflată la tratament în stațiunea balneară George Băi. A mers cu aceasta la masă, dar la un moment dat a dispărut. Speriată, femeia a alertat autoritățile. Imediat, polițiști, jandarmi și voluntari s-au mobilizat și au plecat în căutarea lui. Da, a ieșit din hotel cu cheile în mână, pe scări, l-a văzut o fetiță și de atunci n-a mai văzut nimeni. Ea imediat l-a căutat, dar nu l-a mai văzut și nimeni. Nu l-a văzut nimeni în toată stațiunea. Am înțeles că a fost căutat și de poliție și de câine. Da, de la ora 1:30 îl căutam și o câine și noi și toată lumea. Dar nu este un copil care să plece singur? Nu, nu pleacă singur. Unde ați găsit papucul? Aici, sub crațile acelea de acum. Era acoperit? Da, de creci. Și ce zic polițiștii? E posibil să fi fost copil? A urcat în sus, da. Că el a fost la strandă, a urcat să mănânce. După ce a mâncat, a plecat de lângă bunica și, ținând cont că a urcat, tot în sus. Și e sigur papucul lui. Așa zice mătușa lui. După 12 ore de căutări, copilul a fost găsit în pădure la mai bine de 2 km distanță de locul de unde a dispărut. Micuțul dormea și nu părea să fie speriat. Uite, tati, uite, tati. Uite-l pe tati, uite-l pe tati, sufletule. Să nu aveți ceva prin buzunar să piardă. În momentul când am aprins lanterna, a ridicat capul din iarbă. Și l-am strigat. Nu, nu era speriat. S-a strigat tati, tati, mami. Stătea pur și simplu. Pur și simplu aștepta acolo în iarbă. Nu părea lovit. Nu, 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 păi nu prezintă lovitori. Micuțul s-a întors în brațele părinților, teafăr și nevătămat, deși zona în care a fost găsit este destul de inaccesibilă. L-am întrebat, ne-ai făcut un pic să mă urcăm după tine să slăbim? Și el a început să zică da, da, și râdea. Da, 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 da. Bine că s-a terminat cu bine. Foarte bine. Foarte bine. Să-i ajute Dumnezeu și lui și la familia lui. Lui foarte bine, nu are nicio zgârietură, nu-i speriat, nu-i, nu are nici... A dormit, e odihnit, nu, e ok, nu are nicio problemă. De ajutor le-au fost autorităților și camerele de supraveghere din zonă, dar și oamenii care s-au mobilizat extraordinar de bine. Întreaga activitate a beneficiat de suportul de specialitate a Centrului Chinologic Sibiu. Au fost folosiți câini de căutare și de scotocire, antrenați pentru astfel de cazuri. De asemenea, un elicopter din partea Inspectoratului General de Aviație am survolat zona, fiind dotat cu sistem de termoviziune. Familia a plecat în această dimineață acasă în Gorj.
Dentiția unui copil presupune atenție sporită. Cei mici trebuie învățați de la vârste foarte fragede să-și perieze dinții și să mănânce cât mai sănătos pentru a preveni apariția cariilor. În momentul în care copilului îi cresc dinții definitiv, sigilarea acestora este cea mai eficientă metodă de prevenire a cariilor. Această procedură nu afectează structura dintelui, nu presupune anestezie și nu este dureroasă, iar intervenția este ușoară și de scurtă durată. Copilașii se pot începe să se spele pe dinți de la vârsta de 2 anișori. Cel mai important este să le explicăm cum să facă lucrul ăsta. Este important să se spele dimineața și seara, să stăm lângă ei minim 2 minute. Și la vârstele de 6 anișori pot să ne viziteze, în sensul că atunci când încep să le crească măsele definitive, părinții ar trebui să știe că acestea se pot sigila. Este o procedură care ține un pic la distanță caria și, ajutând și copilul să se spele pe dinți, totul ar fi în regulă. De asemenea, este important ca micuțul pacient să coopereze cu medicul stomatolog. Cu foarte multă răbdare și pregătirea care cel puțin eu o am, fiind și profesor, încercăm să facem să fie bine. Totul contează, deci contează comunicarea pe care o ai cu copilul și să-l faci să te înțeleagă ce vrei de la el. Nu neapărat că vrei să-i faci o injecție sau vrei să-i faci rău. Trebuie să înțeleagă că folosim metode care pe el îl pot ajuta. Și mai ales dacă se spală pe dinți, totul ar fi în regulă. Desigur că este important ca și vizita la medicul stomatolog să se facă regulat, cel puțin o dată pe an. De la vârsta de 6 ani, când copilul deja pricepe și poți comunica cu el, este bine un consult o dată pe an. Din păcate, la acești copii nu putem să le punem plombe sau nu putem. Putem doar să-i ținem sub observații cu o medicamentație și la fel spălatul pe dinți. Nu putem să extragem măsele, nu putem, deci este un pic mai complicat decât la adulți. Așteptăm, trebuie să așteptăm să le iese dinții definitiv, să este o situație mai complexă un pic. Dar odată la 6 luni sau odată pe an este necesar să vină și să vedem despre ce este vorba. Din păcate, tot mai mulți copii au dantura afectată de la vârste foarte mici și asta din cauza lipsei de responsabilitate a părinților sau din cauza faptului că nici adulții nu au aceste obiceiuri, motiv pentru care copilul nu primește de mic aceste informații extrem de importante. Asta o demonstrează statisticile care clasează țara noastră pe ultimele locuri la consumul pastei de dinți. Studiile arată că românii folosesc în medie 2 tuburi de pastă de dinți pe an, în timp ce media europeană este de 5. Aceleași statistici arată că românii din mediul rural își schimbă periuța de dinți odată la 10 ani, iar cei din mediul urban odată la 2 ani, iar 8 români din 10 au probleme dentare. A vrut să arate întregii țări că Arsenie Boca, Sfântul Ardealului, merită să fie canonizat, așa că după ce s-a perindat vreo 4 zile pe lângă mormântul părintelui, vineri seara, după ce pelerinajul s-a încheiat, a trecut la fapte. Este vorba despre un bărbat de 45 de ani din Maramureș, care puțin după ora 23, văzând că nu e nimeni în apropiere, s-a apucat să sape mormântul și a săpat o groapă adâncă de jumătate de metru. Din fericire, pasnicul l-a țărit și a anunțat oamenii legii, după care l-au prins și reținut pentru 24 de ore. Binecuvântată să fie împărăția a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh Domnul! Prefericite Părinte Patriar, convocă membrii Sfântului Slujitor de Urgențe și Sfântul așteaptă să iasă afară din groapă! Te rogă Tatăl, Fiul și Sfântul Duh Domnul! Fie Domnul binecuvântat! Bărbatul se afla de miercuri la mănăstirea Prislop și se oferise să ajute la treburile gospodărești, însă scopul era de fapt altul. Groapa pe care a reușit să o sape în doar câteva minute era adâncă de 50 de centimetri și lungă de 2 metri, iar când oamenii legii l-au prins și l-au întrebat ce l-a determinat să facă așa ceva, acesta le-a răspuns că însuși Arsenie Boca. Plafonat să fie canonizat. Cel mai mare sfânt al Ardealului e Sfântul Mare Preacuvios Părinte Arsenie Boca. Dar de ce ați făcut groapa acolo? Pentru că Sfântul mi-a poruncit în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Reprezentanții Episcopiei Devei și Hunedoarei spun că gestul bărbatului este imoral.
Când pasnicul a sunat la 112, individul a fugit în pădure și a fost prins după 7 ore de căutări. Părintele Arsenie Bocă este supranumit Sfântul Ardealului. Mormântul său de la Mănăstirea Prislop a devenit loc de pelerinaj pentru credincioșii din toată țara, care spun că aici le sunt ascultate rugăciunile. Am simțit un fior, un tremur, o senzație de plâns, de împlinire. Pentru ce v-ați rugat? Sănătate, ajutor la copii și întărire în credință. Cu toate acestea, părintele Arsenie Bocă nu a fost încă canonizat. Legea pentru modificarea și completarea ordonanței de urgență a Guvernului privind organizarea și funcționarea Sistemului Național Unic pentru Apeluri de Urgență a fost publicată în Monitorul Oficial. Documentul prevede că persoanele cu dizabilități de auz și sau vorbire vor putea să folosească gratuit numărul unic 113 pentru SMS-urile asociate apelurilor de urgență. Practic, un SMS asociat unui apel de urgență va fi considerat orice mesaj scurt transmis ulterior unui apel de urgență privind aceeași situație de urgență către serviciul de urgență 112 de o persoană cu dizabilități de auz și sau vorbire înregistrată la administratorul Sistemului Național Unic pentru Apeluri de Urgență, care necesită acțiunea agențiilor specializate de intervenție. Așadar, aceste persoane vor putea să folosească numărul 113 doar după o înregistrare prealabilă a propriului număr de telefon în baza de date a Sistemului pentru Apeluri de Urgență. De menționat este faptul că cei care vor transmite cu rea voință în mod repetat SMS-uri la acest număr vor risca să primească amenzi cuprinse între 500 și 1000 de lei. Aceeași sancțiune se va aplica și pentru SMS-urile care aduc injurii operatorilor. Florin Paul Camen, un cântăresc de muzică folk din Valea Jiului, va avea un turneu cu binecunoscutul artist Mircea Vintilă. Propunerea a venit din partea prestigiosului artist, iar Florin Paul Camen consideră că este un plus adus atât lui cât și zonei din care provine. N-am stare, nu am rost, nu am tricou la cost. Am vicii, nu am bani, am un miliard de ani. Nu am somn, dar am vis, am mereu cordul deschis. Intră doar dacă vrei, cu pumnalul dragostei. Început am fost puțin așa mai reticent, să zic. Măi, mă gândeam, ce mă fac acum? Bun, îmi propune. Inițial am crezut că doar pentru dumnealui să rezolv cumva un turneu prin vale. Apoi, când am început să vorbească la plural, mi-am dat seama că e vorba de amândoi. Nu l-am întrebat niciodată ce l-a determinat. M-am bucurat foarte mult și pentru mine, dar și pentru zonă. În faza inițială, turneul era stabilit doar pentru Valea Jiului, însă mai târziu planurile s-au schimbat. Primul spectacol va fi la Târgu Jiu. Inițial am zis că facem turneu Valea Jiului, așa se intitula acest turneu. A căzut, între ghilimele. Voiam să facem și la Vulcan, dar, mă rog, am zis că cei care vin la Lupeni vin și de la Urican și de la Vulcan, iar Petroșaniu cu partea cealaltă, cu zonele aferente. Și după Târgu Jiu va urma Lupeniu, pe 19, la orele 20, la fel și la Târgu Jiu, orele 20, și la Petroșan, la Yoyos Irish Pub, orele 19. Artistul a dezvăluit și o parte dintre surprizele pe care Mircea Vintilă le-a pregătit pentru publicul spectator. Ce pot să spun legat de domnul Mircea Vintilă? Că nu se dă înapoi în a cânta. Asta înseamnă că nu va veni, va cânta câteva piese și va pleca așa cum fac alții. Nu, chiar mi-a atras atenția, citez, Florine, nu am venit să cântăm 3 piese. Bun, și are o surpriză, mi-a cerut să, m-a rugat, de fapt, în locațiile unde mergem, să avem un videoproiector. Atât, nu știu mai multe, știu că are surprize și pentru mass media, deci este un adevărat lord, legat de Lordul John, piesa dumnealui, un lord al muzicii folk, ce vine în Valea Jiului, pentru că iubește zona, iubește oamenii de aici.
Așadar, nu ratați spectacolele incendiare din Târgu Jiu, Lupeni și Petroșani. Prețul unui bilet este de 20 de lei, iar seriile vor fi pline de armonie și cântece, care ne duc cu gândul la copilărie sau la prima dragoste. Pe scurt, se anunță o seară de neuitat. Noul cod penal are un element de noutate și anume infracțiunea de divulgare fără drept a informațiilor secrete de serviciu sau care nu sunt destinate publicității, dacă prin aceasta sunt afectate interesele sau activitatea unei persoane. Această faptă este pedepsită cu închisoarea de la 3 luni la 3 ani sau cu amendă, în cazul în care s-a săvârșit o infracțiune împotriva investigatorului sub acoperire, a martorului protejat sau a persoanei incluse în programul de protecție a martorilor. Pedeapsa aplicabilă este de închisoare de la 2 la 7 ani. Dacă s-a comis o infracțiune contra vieții, atunci persoana în cauză va fi închisă de la 5 la 12 ani. Informațiile secrete de serviciu sunt informațiile a căror divulgare este de natură să determine prejudicii unei persoane juridice, de drept public sau privat. Informațiile nepublice pot fi cele care au caracter strict personal, confidențial, care privesc viața personală, operațiunile comerciale sau financiare, ori documentele interne ale unei persoane fizice sau juridice care nu sunt destinate publicității. Obligația de a păstra confidențialitatea cu privire la informații secrete de serviciu sau nepublice revine atât persoanelor care iau cunoștință de acestea, chiar și în mod accidental. În caz contrar, pot fi afectate interesele sau activitatea unor persoane fizice sau juridice și se pot produce prejudicii materiale sau de imagine acestora. Banca Națională a României a anunțat pentru mâine, 16 iunie, un curs al euro de 4 lei și 47 de bani, al dolarului american de 3 lei și 98 de bani, iar lira sterlină a fost cotată la 6 lei și 18 bani. La Casa de Schimb Valutar și Ul Exchange RL, cursul euro este la cumpărare de 4 lei și 41 de bani, iar la vânzare de 4 lei și 44 de bani. Dolarul american se cumpără cu 3 lei și 92 de bani și se vinde cu 4 lei. În ceea ce privește lira sterlină, aceasta la cumpărare este de 6 lei, iar la vânzare de 6 lei și 10 bani. Mâine, valorile termice vor marca o scădere față de ziua anterioară în toată țara, dar în sud și sud-est se vor menține peste mediile climatologice, caracterizând o vreme călduroasă. Instabilitatea atmosferică va fi accentuată în majoritatea regiunilor și se va manifesta prin averse însoțite de descărcări electrice și de intensificări de scurtă durată ale vântului, care, izolat, vor lua aspect de vijelie. Ploile vor avea și caracter torențial, iar cantitățile de apă vor depăși local 15 litri pe metru pătrat și izolat 30-40 de litri. Excepție va face Oltenia, unde fenomenele specifice instabilității atmosferice se vor semnala pe arii mai restrânse. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 21 de grade în Maramureș și 33 de grade în sudul Munteniei, iar cele minime între 12 și 21 de grade Celsius. În Alba Iulia, mâine, se va înregistra o maximă de 26 de grade. La Arad și la Caraș-Severin, maxima va fi de 20 de grade. La Deva se va înregistra o maximă de 22 de grade, la Târgu Jiu de 27 de grade, iar la Timișoara, maxima va fi de 21 de grade Celsius.